Un singur cățel de usturoi pe zi te menține sănătos tot anul. Omenirea folosește usturoiul de mai bine de 3000 de ani. În timpul primului război mondial, chirurgii au folosit usturoiul ca antiseptic pentru a trata rănile. Usturoiul conține fosfor, calciu, fier, iod, clor și alicină. Este util în diabet. Diabetul poate afecta rinichii, sistemul nervos, inima și vederea. Uleiul de usturoi ajută la tratarea efectelor secundare ale diabetului. Usturoiul, datorită conținutului său ridicat de alicină, previne oxidarea colesterolului rău. Toate persoanele cu un nivel ridicat de colesterol rău ar trebui să includă usturoi în dieta lor. Usturoiul este util în cazul hipertensiunii arteriale. Atunci când o persoană are tensiune arterială ridicată, alicina din usturoi are un efect relaxant asupra vaselor de sânge. De asemenea, usturoiul combate tromboza. Utilizarea zilnică a usturoiului ajută la eliminarea problemelor digestive. Iritația tractului digestiv poate fi eliminată cu ajutorul usturoiului. Usturoiul este bogat în seleniu, quercetină și vitamina C, care ajută la tratarea infecțiilor și bolilor oculare. De asemenea, este util în cazul durerilor de urechi, deoarece are proprietăți antibiotice și antifungice. Uleiul de usturoi poate fi preparat astfel: stoarceți sucul de la usturoiul ras și adăugați ulei de măsline. Păstrați amestecul la temperatura camerei timp de 3 zile. Acest preparat luptă împotriva diareei și a colitei. Acesta distruge bacteriile dăunătoare. Dacă aveți tuse, puteți mânca usturoi crud. La începutul bolii, mâncați 2 căței de usturoi. Acest lucru te va ajuta să lupți mai repede cu boala. Usturoiul ajută, de asemenea, la vindecarea rănilor, dar trebuie amestecat cu apă, deoarece poate fi iritant pentru piele. Pentru a preveni acnea și pentru a ajuta la tratarea ei, folosiți o mască din usturoi, miere, smântână și turmeric.